Mănâncă aceste 15 alimente o dată pe zi și fă-ți testosterona să explodeze ca atunci când aveai 21 de ani. Numărul 1. Roșie. Bogată în licopen, un antioxidant puternic, roșia ajută la menținerea sănătății prostatei, ceea ce este esențial pentru bărbații care doresc să-și păstreze nivelurile de testosteron pe măsură ce îmbătrânesc. Un studiu a arătat că licopenul poate îmbunătăți și calitatea spermatozoizilor, ceea ce sugerează un efect pozitiv asupra sănătății reproductive. Inclusiv roșia în dieta ta este o modalitate simplă de a proteja prostata și de a menține nivelurile hormonale echilibrate. Fii atent, pentru că la sfârșitul videoclipului îți voi oferi o rețetă secretă care îți va crește testosterona cu 50% și te va lăsa cu gura căscată. Numărul 2. Ceapă. Surpriză! Ceapa, acel ingredient care este mereu în casa ta, poate să-ți ofere și un boost pentru testosteron. Este bogată în antioxidanți și compuși care pot ajuta la creșterea producției naturale de testosteron. Un studiu efectuat pe șoareci a arătat că sucul de ceapă a crescut semnificativ nivelurile de testosteron. La oameni, deși studiile sunt încă limitate, ceapa este cunoscută pentru îmbunătățirea circulației, ceea ce poate avea un impact pozitiv asupra sănătății sexuale. Nici nu mai vorbim că oferă un gust incredibil preparatelor. Numărul 3. Ghimbir. Ghimbirul are un potențial impresionant. Studiile indică faptul că poate crește nivelurile de testosteron cu până la 17%. În plus, acțiunea sa depășește simpla îmbunătățire hormonală. Ghimbirul favorizează circulația, iar efectele sale antiinflamatorii ajută la menținerea corpului în plină funcționare, păstrând echilibrul intern. Dacă ghimbirul nu face încă parte din rutina ta, poate că este timpul să reconsideri utilizarea sa zilnică. Numărul 4. Ouă. Ouăle depășesc cu mult o sursă obișnuită de proteină. Ele conțin ceva ce puțin menționează: colesterolul bun. Iar acest colesterol este esențial pentru un punct crucial pe care mulți îl neglijează. Este baza producției de testosteron. Fără această materie primă, corpul nu poate produce hormonul în mod eficient. Și iată un alt punct pe care nu ar trebui să-l ignori: gălbenușul ouălor. Acesta este bogat în vitamina D, un component vital pentru creșterea nivelurilor de testosteron. Dacă mai ai ezitări în a consuma gălbenușul din frica de colesterol, este timpul să renunți la această idee. Consumul de ouă întregi nu doar că îți întărește câștigul de masă musculară, dar îți și crește testosterona. Și nu este doar atât. Proteina de înaltă calitate din ouă accelerează și recuperarea musculară, iar ca urmare, mai mulți mușchi înseamnă mai multă testosteronă în circulație. Numărul 5. Somon. Somonul este o minunăție. Pe lângă faptul că este o sursă excelentă de proteină, este încărcat cu omega-3, acele grăsimi bune care ajută la controlul inflamației și la menținerea sănătății inimii. Ceea ce poate nu știi este că aceste grăsimi dau un impuls producției de testosteron. Atunci când consumi omega-3, îmbunătățești fluiditatea membranelor celulare, ceea ce facilitează munca glandelor tale de a pompa mai mult testosteron. Și, ca bonus, somonul este unul dintre peștii cei mai bogați în vitamina D, care, de altfel, este direct legată de creșterea nivelurilor de testosteron. Studiile au arătat deja că bărbații cu niveluri adecvate de vitamina D au mai mult testosteron circulând în corp decât cei cu deficiență. Numărul 6. Avocado. Avocado este practic super eroul fructelor. Este plin de grăsimi monoinsaturate, tipul de grăsime pe care îl vrei în echipa ta pentru a ajuta la producția de testosteron. Aceste grăsimi sănătoase sunt folosite de corp pentru a sintetiza hormoni, inclusiv testosteronul. Și nu se oprește aici. Avocado este de asemenea bogat în vitamina E, care poate ajuta la calitatea spermatozoizilor tăi și să ofere un impuls fertilității. Și mai este ceva. Avocado sunt încărcate cu potasiu, care ajută la menținerea nivelurilor tale de energie și sănătății musculare, esențiale pentru menținerea echilibrului hormonal. Numărul 7. Spanac. Când Popeye mânca spanac și căpăta forță, era pe drumul cel bun. Spanacul este plin de magneziu, un mineral care, conform studiilor, crește nivelurile de testosteron.
în special la bărbații care se antrenează intens. Și știi de ce? Magneziul reduce globulina care transportă hormoni sexuali, ceea ce înseamnă că el crește testosterona liberă din sânge, care este testosterona pe care corpul tău o poate folosi efectiv. În plus, îmbunătățește și recuperarea musculară, ceea ce ajută indirect la menținerea nivelurilor hormonale la un nivel optim. Numărul 8. Migdale. Migdalele și alte nuci sunt o sursă excelentă de grăsimi monoinsaturate. Dar secretul aici stă în zinc. Acest mineral este absolut esențial pentru producția de testosteron. Nivelurile scăzute de zinc sunt direct legate de niveluri scăzute de testosteron. Și zincul joacă, de asemenea, un rol important în sănătatea sistemului tău imunitar. Asta înseamnă că, pe lângă ajutorul pe care îl oferă pentru menținerea testosteronului la un nivel ridicat, te ajută să te ferești de răceli și gripe care te pot doborî. Numărul 9. Ulei de măsline. Uleiul de măsline extra virgin este un alt aliment cu grăsimi bune, care sunt esențiale pentru producția de testosteron. Există studii care arată că bărbații care au folosit ulei de măsline în mod regulat au observat o creștere semnificativă a nivelurilor de testosteron. Acest lucru se datorează faptului că uleiul este plin de antioxidanți, care reduc stresul oxidativ din corp. Și știi ce face stresul oxidativ? Reduce producția de testosteron. Așadar, dacă vrei să menții nivelurile de testosteron ridicate, adaugă un strop de ulei de măsline extra virgin în salatele și carnea ta. În plus, uleiul de măsline este excelent pentru sănătatea inimii, iar o inimă sănătoasă este motorul unui corp puternic, cu hormoni care funcționează în ritmul corect. Numărul 10. Carne roșie. Ok, carnea roșie uneori are o reputație proastă, dar dacă este consumată cu moderație, poate fi cea mai bună prietenă în lupta pentru niveluri ridicate de testosteron. Carnea roșie este bogată în proteine de înaltă calitate și conține de asemenea grăsimi saturate, care ajută la menținerea nivelurilor sănătoase de testosteron. În plus, este o sursă foarte bogată de zinc și fier, două minerale care susțin producția hormonală. Zincul, așa cum am văzut, este foarte important, iar fierul asigură că oxigenul ajunge la mușchii și țesuturile tale, ajutând la recuperare și performanța fizică. Numărul 11. Stridii. Stridiile sunt ca hulcul alimentelor bogate în zinc. Ele sunt imbatabile în acest aspect, oferind mai mult zinc decât orice alt aliment disponibil. Și această informație este esențială pentru cei care caută să-și optimizeze nivelurile de testosteron. O deficiență a acestui mineral poate afecta grav producția hormonală. Dar vestea bună este că includerea doar a câtorva stridii în dieta ta săptămânală poate face o diferență semnificativă. Ele devin un adevărat aliat, aproape ca un impuls natural pentru libido și sănătatea reproductivă. Zincul în doze mari, prezent în ele, nu doar că favorizează producția de testosteron, dar contribuie și la bunăstarea ta generală. Dacă nu ai încercat încă, s-ar putea să pierzi o oportunitate valoroasă de a-ți întări corpul din interior spre exterior. Numărul 12. Banane. Bananele nu sunt doar ușor de transportat, ci sunt și un adevărat sprijin pentru sănătatea ta hormonală. Ele sunt bogate în bromelaină, o enzimă puternică care are potențialul de a crește nivelurile de testosteron în mod natural. În plus, sunt o sursă excelentă de vitamina B6, care joacă un rol esențial în producția de hormoni sexuali, menținând sistemul tău echilibrat. Și nu poți ignora cantitatea de potasiu prezentă în banane, care îmbunătățește circulația sanguină și contribuie direct la sănătatea musculară, ceea ce, la rândul său, ajută la optimizarea producției hormonale. Consumul unei banane pe zi este un obicei simplu care poate face o mare diferență pe termen lung. Numărul 13. Semințe de dovleac. Aceste mici semințe sunt o adevărată bombă nutrițională când vine vorba de creșterea testosteronului. Ele sunt pline de zinc, magneziu și grăsimi sănătoase, componente esențiale pentru a menține nivelurile tale hormonale ridicate. Zincul joacă un rol crucial în producția de testosteron, în timp ce magneziul ajută la relaxarea mușchilor și îmbunătățește calitatea somnului, perioada în care corpul tău produce hormoni în cantitate mai mare. În plus,
Semințele de dovleac sunt foarte versatil. Le poți adăuga în salate, iaurt sau le poți mânca simple ca o gustare rapidă și ușoară. Dacă cauți o metodă practică pentru a îmbunătăți testosteronul, aceste semințe sunt aliatele tale perfecte. Numărul 14. Ton. Dacă încă nu ai inclus tonul în dieta ta, pierzi o excelentă sursă de vitamina D și proteine, nutrienți indispensabili pentru menținerea echilibrului hormonal. Consumul regulat de ton ajută corpul tău să aibă resursele necesare pentru a menține nivelurile de testosteron la un nivel ridicat. Cercetările arată că nivelurile adecvate de vitamina D sunt direct legate de creșterea testosteronului. În plus, tonul este o proteină slabă, ușor de preparat și de inclus în diverse mese. Chiar și o simplă conservă de ton din când în când poate face o diferență considerabilă în sănătatea ta hormonală. Așadar, nu subestima puterea acestui pește. Numărul 15. Usturoi. Usturoiul poate fi mic, dar este un mare aliat când vine vorba de testosteron. Conține un compus numit alicină, care ajută la reducerea nivelurilor de cortizol, temutul hormon al stresului. Și de ce contează acest lucru? Pentru că cortizolul și testosteronul trăiesc într-o bătălie constantă în interiorul corpului tău. Cu cât cortizolul este mai ridicat, cu atât nivelurile de testosteron vor fi mai scăzute. Așadar, reducerea cortizolului cu alimente precum usturoiul este o modalitate eficientă de a face loc pentru ca testosteronul tău să rămână ridicat. În plus, usturoiul aduce și o serie de alte beneficii pentru sănătatea generală, fiind excelent pentru sistemul imunitar și sănătatea cardiovasculară. Numărul 16. Rodie. Rodie este tipul de fruct pe care cu siguranță vrei să-l ai în dieta ta dacă cauți să-ți crești nivelurile de testosteron. Este bogată în antioxidanți, care combat stresul oxidativ, unul dintre marii dușmani ai producției hormonale. Consumarea regulată a sucului de rodie poate duce la o creștere semnificativă a testosteronului, unele cercetări indicând că acesta poate crește cu până la 24% în doar 2 săptămâni. În plus, rodia oferă beneficii suplimentare pentru sănătatea inimii și îți dă acel impuls în plus în performanța fizică. Dacă vrei un fruct care să facă o diferență adevărată, rodia este o alegere excelentă. Acum a venit momentul rețetei secrete care poate face ca testosteronul tău să explodeze. Și cel mai bun lucru este că această combinație de alimente este simplă, puternică și poți să o faci acasă cu ușurință. Este plină de nutrienți esențiali pentru producția de testosteron, iar tu poți consuma această rețetă în fiecare zi. Hai să vedem ingredientele. Numărul 1. Semințe de dovleac. Acestea sunt pline de zinc și magneziu, 2 minerali care sunt combustibilul producției de testosteron. În plus, aceste semințe conțin acizi grași care ajută la menținerea funcționării testiculelor ca o mașină bine reglată și asigură că hormonii tăi sunt întotdeauna echilibrați. Numărul 2. Nuci braziliene. Aceste frumuseți sunt super bogate în seleniu, un mineral care este ca un partener de nedespărțit al testosteronului. Este esențial pentru menținerea producției hormonale la nivelul corect și oferă un impuls tiroidei, care joacă un rol important în echilibrul hormonilor. Numărul 3. Fenogrec. Acest condiment este cunoscut pentru creșterea naturală a testosteronului, datorită saponinelor sale, care stimulează corpul tău să producă mai mult din acest hormon. Numărul 4. Cacao în pudră. Am mai spus asta, dar merită repetat. Cacao este plină de antioxidanți și magneziu, care sunt esențiali pentru menținerea producției de testosteron la un nivel ridicat și pentru a-ți asigura energia necesară pentru antrenamente și pentru a înfrunta ziua. Acum, prepararea este floare la ureche. Tot ce trebuie să faci este să amesteci 2 linguri de semințe de dovleac, o lingură de nuci braziliene măcinate, o priză de fenogrec și o linguriță de cacao în pudră. Poți consuma această mixtură simplă, o poți adăuga în shake-ul tău de după antrenament sau poți presăra peste iaurturi, fructe sau salate. Dacă faci din aceasta un obicei zilnic, vei vedea cum nivelurile tale de testosteron cresc, iar energia și dispoziția ta vor face un salt considerabil.
Acum că ai aflat despre aceste alimente și despre această rețetă secretă, este timpul să pui totul în practică. Amintește-ți că menținerea nivelurilor de testosteron ridicate nu se referă doar la energia fizică, ci și la bunăstarea mentală și dispoziția. Cu aceste alimente în rutina ta, te vei simți mai puternic, mai motivat și cu mult mai multă energie pentru a face față atât antrenamentelor, cât și vieții de zi cu zi. Așadar, hai să facem asta! Dă un like videoclipului, abonează-te la canal și lasă un comentariu mai jos despre care dintre aceste alimente consumi deja și cum te ajută să-ți crești testosteronul. Și desigur, împărtășește această rețetă cu acel prieten care are nevoie de un impuls hormonal. Ne vedem în următorul videoclip!